mai exact am un magazin online, dar sună mai bine Managing Partner. Mă bucur foarte mult că antevorbitoarele mele au avut speech-uri cu foarte multe informații obiective, pentru că al meu este foarte subiectiv, vine din perspectiva mea și din perspectiva transformărilor pe care le-am suferit în ultimul an și jumătate, pozitive zic eu. N-am fost foarte preocupată de sănătate, recunosc. N-am fost preocupată de sănătate vreme de foarte multe kilograme în plus, din păcate. N-aveam absolut nicio problemă în a mânca fast food dimineața la prânz și seara în ferestrele de la facultate. Ba chiar mi-amintesc că mă uitam cu stupoare la emisiunile matinale care prezentau diferite exerciții pe care le poți face, nu știu, până să pleci de acasă și mă întrebam pe cine conving femeile respective să facă mișcare la 7 dimineața, când eu urma să mă duc la școală sau la serviciu. Dar m-am cunoscut pe mine în februarie 2013 și m-am plăcut foarte mult. Am început să mă preocup foarte mult de ceea ce mănânc, să mă preocup foarte mult de felul în care arăt, pentru că nu mai îmi plăcea ce vedeam în oglindă. Și astăzi, un an și o lună mai târziu, mă declar îndrăgostită de fitness, de cardio, exact cum vorbeau fetele mai devreme, și de nutriție. În esență, cred că n-am știut atâta chimie în tot liceul, cât știu din ultimul an și jumătate, alimentare, evident. Pentru că am citit enorm înainte să mă apuc de slăbit, nu am ținut o dietă, am adoptat un stil de viață și mă bucur foarte mult că am făcut-o. Am 15 kg mai puțin în clipa de față și cred că este cea mai mare realizare. M-a interesat nici frumusețea foarte tare, în ce sens? Nu mă preocupa foarte tare make-up-ul, nu mă preocupa să am altfel de coafură în afară de un ponytail obosit făcut dimineața înainte de școală sau de facultate. Și chiar eram siderată de multe ori când îmi mai vedeam unele colege la școală că nu aveau timp să se machieze și era o schimbare drastică față de ziua precedentă în care arătau ca scoase din cutie. Acum însă, când nu mai pot să zic că am 20 de ani, că devine ipocrizie, folosesc fond de ten uneori. Prietena mea mă ceartă tot timpul că nu mai des, pentru că știu că protejează tenul într-un final și nu este doar de frumusețe. Folosesc ulei de argan atunci când îi pot suporta mirosul, deși știu că este fenomenal, dar na, ține de gusturi. Și rimel. Nu zic că nu sunt de acord cu superficialitatea sau că nu-mi place. Îmi iubesc părul blond, vreau să-l deschid mai tare de atât dacă se poate. Nu am nicio problemă cu asta, nu am nicio problemă cu oamenii, cu persoanele care se machiază, cu femeile care se machiază. Dar consider că fiecare trebuie să o facă așa cum simte. Și mie îmi place foarte mult să fiu așa, chiar dacă uneori par mai copil. Feminitatea, în sensul ei frumos, am cunoscut-o foarte târziu. Nu știu dacă acum un an, deși am aproape 27, nu știu dacă acum o lună. Nu știu dacă azi dimineață, când Alina mi-a zis, wow, ce femeie frumoasă ești. Deși ne cunoaștem de destul de mult timp, n-am mai auzit replica asta niciodată până acum de la ea. Cert este că nu aveam ce să știu despre feminitate, atât timp cât eram influențată de reviste glossy, care nu aveau statistici despre felul în care arată o femeie în momentul în care ele recomandau o pereche de bluz skinny sau un tricou strâmt. Nu știam nimic despre feminitate nici în momentul în care m-am vopsit mov în cap și arătam crunt. Dar, din fericire, am descoperit-o. Nu știu dacă târziu sau nu. Și vă mărturisesc că Cristina, post-februarie 2013, a învățat să fie feminină chiar și atunci când este îmbrăcată în training și merge spre sală. Sau atunci când este habar n-am, ciufulit, abia trăită din somn și purtând un plovăr supraponderat. De asemenea, tot aceeași Cristina a învățat să-și aleagă prietenii mult mai bine, să se asigure că aceștia îi spun adevărul în momentul în care alege o nouă ținută sau o schimbare drastică pentru ea. Și cred că asta este foarte important, să nu avem în jurul nostru oameni prefăcuți
care să ne spună că ne stă bine cu ceva doar pentru că se consideră prietenii noștri. Prin prisma acestei admirații de frumos, pe care am avut-o de altfel întotdeauna, dar nu am știut să o pun în aplicare, din păcate, în toamna anului trecut s-a născut magazinul al cărui managing partner sunt, că sună bine. Forsetti.ro se numește și este un magazin online prin ale cărui produse eu am încercat să compun imagini de femei contemporane. Observ că foarte multe dintre dumneavoastră purtați accesorii și asta mă bucură foarte mult. Pentru că, deși poate denota la un anumit nivel, să zicem, superficialitate, ne bucură nouă sufletul și ajungem tot la spiritualitate până la urmă. Femeile care aleg Forsetti.ro pot fi elegante, permanent pe tocuri și având niște perle la mână, sau pot fi pasionate de sport, având tot la încheietură, nu știu, cele mai avansate tehnologii în ceasuri, care le ajută foarte mult chiar și în sala de fitness. Eu nu am ales o nișă anume pentru că, din fericire, ca să parafrazez un slogan foarte celebru, suntem diferite. De asemenea, am ales să nu mă rezum doar la produse diferite, ci și la prețuri foarte diferite, din aceeași perspectivă. Forsetti, al cărui nume a apărut undeva la o cafea. Îmi doream foarte mult să poarte nume de zeitate nordică, dar toate celelalte domenii cunoscute, gen Freia și așa mai departe, erau luate. Emană feminitate și ne întregește pe fiecare în parte, fie prin mici taciuri, fie la lobul urechii, fie la gât, fie la încheietura mâinii. Și o face fix atât cât trebuie, o face fix cât alegeți voi, după sufletul vostru. Și a apărut după o muncă foarte îndelungată, după studii de luni de zile a unor Excel-uri cu oferte de la furnizori. Și tot atâta timp de analizat chipuri pe stradă. Pentru că, în fine, am fost acuzată că îmi place foarte mult să mă uit la detalii, dar cred eu că din asta se nasc pasiunile și business-urile adevărate, unde îți place să mergi cu drag și să lucrezi și nu din obligație.